Nicolae Gogol, vii. Vii este o creație extraordinară a poporului. Aici îi întâlnim pe malorosieni, creaturi supranaturale din neamul gnomilor, ale căror pleoape ajung până la pământ. Povestirea aceasta este, prin urmare, o legendă populară. Eu nu am vrut să intervin cu nicio schimbare în conținutul ei, ci o povestesc aproape în aceeași formă simplă, după cum am auzit-o. Nota autorului. Dis de dimineață, imediat după ce se auzea sunetul destul de puternic al clopotului seminarului, ce atârna la porțile mănăstirii Bratsk din Kiev, din tot orașul se îndreptau în direcția aceasta numeroase grupuri de bursieri și elevi. Grămăticii, oratorii, filosofii și teologii, cu caiete la subțiori, intrau alene în sălile de clasă. Grămăticii erau cei mai mici de satură. În mers, ei se împingeau și se drăcuiau unul pe altul, cu glasul lor fiind de discantus, toți aveau îmbrăcămintea murdară și zrențuită, iar buzunarele erau întotdeauna pline cu tot felul de fleacuri, arșice, fluiere confecționate din pene, resturi de pateuri și uneori aveau chiar câte o vrăbiuță care, dacă se întâmpla să ciripească la un moment dat în liniștea profundă ce se lăsa peste sala de clasă, reușea de minune să pricinuiască posesorului câteva lovituri dureroase date cu ambele palme, iar uneori chiar și cu nuiele de vișin. Oratorii se deplasau într-o manieră mai impozantă. Îmbrăcămintea lor era în bună stare, în schimb pe fețe le puteai vedea aproape mereu câte un semn simbolizând un trop retoric. Fie că un ochi se continua până sub frunte, fie că o buză avea formă de bulă. În afara acestora mai existau însă și alte semne distinctive, ei obișnuind să discute și să înjure reciproc folosind glasul de tenor. La rândul lor, filosofii utilizau sunete cu octavă mai joase decât ceilalți. În buzunarele lor nu găseai nimic altceva decât chiștoace făcute dintr-un tutun foarte tare. Ei nu își făceau niciodată niciun fel de rezerve, mâncau imediat tot ce le pica în mână și răspândeau un miros foarte puternic de țigară și de holercă, la o distanță atât de mare, încât dacă s-ar fi întâmplat cumva să le iasă în cale vreun meseriaș oarecare, acesta s-ar fi oprit lui din drum și ar fi adulmecat îndelung aerul din prejur, asemenea unui câine de vânătoare. La această oră, piața abia de începea să se anime și negustoresele cu covrigi, franzele, semințe de dovleac și turte cu mac îi trăgeau de poale pe cei ce obișnuiau să poarte haine confecționate din postav subțire sau din vreo altă stofă ușoară, precum hârtia. Panilor, panilor, veniți încoace, încoace!" strigau ele din toate părțile. Luați de acilea covricei și turte cu mac și învârtite și chifle gustoase, pe Dumnezeul meu că-s gustoase, făcute cu mâna mea, făcute din miere." Altele, ridicând cât puteau de sus ceva lung, împletit, din aluat, strigau. Prăjitură țurțure, panilor, cumpărați un țurțure. Nu cumpărați nimic de la vânzătoarea de lângă mine. Uitați-vă la ea cât de scârboasă, ce nastrâmbă are și cât de murdare sunt mâinile. Pe filosofi și teologi se temeau să-i atragă spre ele, pentru că aceștia obișnuiau numai să guste și dacă totuși înhățau o bucată, aveau grijă ca aceasta să fie cât se poate de mare. Ajunsă la seminar, toată gloata se împrăștia prin sălile de clasă, niște camere joase, însă destul de încăpătoare, cu ferestre mici, cu uși largi și cu bănci murdare. Sala se umplea dintr-o dată cu buzâituri pe mai multe voci. Examinatorii își ascultau elevii și glasurile cristaline ale grămăticilor se izbeau în geamurile încadrate în ferestrele mici, iar ecoul produs răsuna într-un sunet aproape identic. Într-un alt colț de clădire se auzeau bubuind oratorii, ale căror guri cu buze groase trebuia să fi aparținut filosofilor. Ei povesteau ceva cu voce de bas și de departe glasul lor se auzea rostind doar un neîntrerupt bu-bu-bu. Ascultând temele, examinatorii se uitau cu un ochi sub bancă spre buzunarele bursierilor subordonați în care se putea ghici o chiflă sau un colțunaș sau câteva semințe de dovleac. Când toată această gloată de învățăcei reușea să ajungă în sălile un pic mai devreme sau când știau că profesorii vor intra la ore puțin mai târziu decât în mod obișnuit, atunci de comun acord puneau la cale câte o luptă zdravână, la care trebuia să participe toți, chiar și cenzorii, care aveau obligația de a răspunde de comportamentul decent și disciplina întregului corp de elevi.
De obicei, doi teologi decideau cum se va desfășura lupta, dacă fiecare clasă urma să se lupte independent, ori se împărțeau în două grupuri combatante, bursieri și seminariști. În toate cazurile, grămăticii începeau primii și, îndată ce le se alăturau și oratorii, ei părăseau câmpul de bătaie și se urcau undeva ca să poată urmări înfruntarea de la înălțime. Apoi intrau în luptă și filosofii, cu mustățile negre și lungi și, în cele din urmă, teologii cu gâturile foarte groase, îmbrăcați în niște șalvari de ochiați. De obicei, bătălia se încheia cu biruința teologilor și, oblojindu-și părțile vătămate, filosofii învinși se înghesuiau în sală, așezându-se să se odihnească în bănci. Profesorul care intra în clasă și avea și el experiența unor astfel de confruntări, stabilea pe loc, după fețele îmbujurate ale elevilor săi, dacă lupta avusese loc cu adevărat și, în timp ce, în această sală, oratorii începeau să fie bătuți la palmă cu nuiaua, în altă sală, alt profesor îi bătea pe filosofi cu o riglă din lemn peste mâini. Cu teologii se proceda însă complet diferit. Acestora li se administra câte o porție bună de boabe mari de mazăre, după cum se exprima profesorul de teologie, fiind vorba de fapt de lovituri aplicate cu un bici scurt din piele, prevăzut pe toată lungimea sa cu noduri. În zilele festive de sărbători, seminariștii și bursierii umblau pe străzile orașului cu trupele lor ambulante. Uneori jucau comedii și atunci se găsea de fiecare dată câte un teolog înalt cât clopotnița din Kiev care să joace rolul Irodiadei și Pentefriei, consoarta împăratului egiptean. Drept recompensă, oamenii le dădeau fie vreo bucată de postav sau vreun sac cu mei, fie vreo jumătate de găină prăjită sau altceva de genul acesta. Toată pleiada aceasta de învățăcei, atât seminariștii cât și bursierii, care simțeau unii față de alții o antipatie moștenită, era deosebit de săracă, neavând mijloace materiale spre a se alimenta corespunzător. Și de aceea, fiind deosebit de lacom, niciodată nu s-ar fi putut număra câte îmbucături înghițea fiecare la vreun ospăț. Astfel că mesele de binefacere, organizate uneori de câte un proprietar căpătuit, nu ajungeau niciodată să fie îndesulătoare. Se întâmpla câteodată ca un grup de senatori, alcătuit din filosofi și teologi, să-i trimită la masă pe grămătici și oratori sub comanda unui filosof, iar cei rămași plecau cu sacii pe umeri să pustiască grădinile oamenilor. Și atunci, în rația bursierilor, apărea și terciul din dovleac. Senatorii se îndopau atât de mult cu pepeni galben și verzi, încât a doua zi profesorii examinatori le ascultau nu doar una, ci două explicații ale temei. Prima pe care aceștia o făceau pe cale vocală și cea de-a doua ce se făcea auzită din burtă, căci le bolboroseau mațele. Bursierii și seminariștii purtau un fel de redingote, ce se mai îmbracă și astăzi. Cele mai importante evenimente pentru seminariști erau vacanțele, care începeau în luna iunie, când bursierii puteau să plece acasă. Atunci drumul cel mare ajungea să fie împânzit de grămătici, filosofi și teologi. Acela care nu avea niciun cuib pe unde să se acieze, era găzduit la vreunul dintre prietenii săi. Filosofii și teologii încercau să câștige câte ceva, angajându-se să învețe și să instruiască pe copiii oamenilor mai înstăriți și de recompensă li se dădea o sumă de bani, astfel încât să-și poată procura cizme noi sau uneori chiar câte o redingotă. Toată ceata aceasta pleca împreună și la lăsarea serii își întindea o adevărată tabără, unde își fierbea terciul pentru masă și unde rămânea să se odihnească. Fiecare dintre ei purta pe umăr o tașcă, în care își ținea o cămașă și vreo două perechi de obiele. Teologii erau deosebit de precauți și îngrijiți, pentru că nu cumva să-și uzeze cizmele. Ei le descălțau, le agățau de niște prăjini și le purtau atârnate pe umeri, mai ales când mergeau prin noroi. Atunci își suplecau șalvarii până la genunchi și trobăiau vitejește cu picioarele prin băltoace. Imediat ce apărea în depărtare vreo localitate, o coteau de la drumul cel mare și, apropiindu-se la vreo casă mai arătoasă decât altele, se așezau sub fereastră și începeau să-i zică o cântare din toți rărunchii. Proprietarul casei, vreun cazac țăran, îi asculta îndelung, sprijinindu-și capul în mâini, plângea amarnic și zicea, adresându-se soției sale, nevastă, ceea ce cântă școlarii trebuie să fie ceva foarte înțelept.
adu-le niște șuncă și mai adu-le ceva din ce avem și noi. Astfel că, de cele mai multe ori, în tașca unuia dintre cântăreți se deșerta un castron plin cu colțunași, alături de ei mai încăpeau câte o bucată bună de șuncă, câteva pâini rotunde și chiar câte o găină cu picioarele legate. Aprovizionându-se cu aceste merinde, grămăticii, oratorii, filosofii și teologii porneau din nou la drum. Însă, pe măsură ce mergeau, rămâneau din ce în ce mai puțini. Unul câte unul, ei se opreau pe la casele lor, rămânând la urmă doar cei care își aveau cuiburile părintești mult mai departe de locul de unde veneau.